Vă salut, boșilor, și bine v-am găsit la un nou clip de pe Mendoi Rock Carpathians. Eu sunt Taker, vă rog o vizionare cât mai bună, fraților. Nu uitați de butonul acela de like, pentru că ne ajută super, super mult. Și în mare parte eu zic că am dus acest cont unde am vrut, în primul rând. Trebuie să dăm PVP-uri acum, trebuie să mai facem puțină alchimie de tot. Hai să vedem și clar răspătoarea, uite că o să avem ceva noroc azi. Iar de fapt o să începem, fraților, un nou proiect. Deci vă anunț de acum, o să începem un nou proiect pe serverul Carpathians. O să dăm și puțin alchimie azi. O să vreau să vorbesc despre proiectul pe care vreau să îl încep azi, dar hai să dăm un alchimie până una alta. Să vedem dacă reușim să facem un Onyx cum trebuie. Uite, două reușite până acum. Corporal și critic, ăsta o să-l păstrăm. Ok. Ai șuat unul. Hai mă că... Full. Perfect full. Da, dar pe noi nu prea ne interesează perfectul. Sincer să fiu acum. Și mi-aș dori să dau la strălucitor și să meargă un strălucitor cum trebuie, pentru că vreau un strălucitor pe Sura. Deci chiar îmi doresc un strălucitor pe Sura. Onyx Mythic, ce preț mai găsim? Uite cum mai sunt două la 5 oni, la 9 oni așa. După aia sunt la 10 și nu și are sensul cine le-a pus la 10. De fapt, Iovi vinde, dar asta e când ne-a dat și mesaj. Și Bișnițaru. Și cam în mare parte atât. Deci cam în mare parte asta a fost. Vreau să văd acum, bă, măcar să reușim să facem și noi ceva. Ăsta din bazar, de aici, deci din bazar, da? Strălucitor? Da, asta e așa. Pătrundere? Da, ai dreptate. Corporal și săgeți. Bă, nu prea e ce trebuie, sincer. Deci nu prea a fost ce trebuie, mă. Nu știu dacă suntem pe plus sau pe minus. Aș vrea să mă uit la Onyx, să văd ce preț are. Uite, la 114 oni. Odată. Uite că noi o să-l punem pentru voi, băieți, 105 oni. Onyx-ul. Mi se pare decent. Ăsta full. Cred că la un 60 de oni este ok. Și ăsta la 9 ani 40, cred că mi se pare și el ok. Nu știu sincer, cred că am ieșit pe minus. Nu știu sincer dacă am ieșit pe minus sau pe plus. Ăsta dacă avea aici pătrundere și dublu corporal, băi, îl urcam direct pe mine. Era superb, exact cum mi-aș fi dorit, da. N-a fost să fie, din păcate. Deci nu a fost să fie. Da, nu știu sincer dacă suntem pe plus sau nu, băieți. Las la latitudinea voastră să-mi spuneți dacă suntem pe plus sau nu. Mie, sincer să fiu, personal mi se pare okiuț. Nu pot zic că suntem foarte bine, dar nici foarte, foarte rău de data asta. Ia să mai vedem ce preț mai are Onyx-ul. Mamă, un on s-a dus. Și legendarul cât e, de curiozitate? 3 ani și 18. Să luăm și niște legendare, mă, băieți? Hai, mă, să luăm și niște legendare. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Dacă le ai pe schimb, mai reduci din lac. Bine zis, bravo. 8. Bun, am luat și 8 legendare. Să vedem dacă avem ceva noroc și la legendare. Ar cam trebui să avem. Nu știu, azi oricum ne-a zis că avem ceva noroc.
baba asta, dar să nu credem niciodată. Uite că a mers cu pătrundere și corporal. Încă unul. Încă unul eșuat. Și încă unul mers. Asta a eșuat și asta a mers. Și cred că suntem pe top acolo, pentru că am dat 8 ori 3 și ăsta ar fi 23 de oni, dacă nu mă înșel. Ia uite, să stăm aici la Onyx, Mythic. 9 în 40. Și la legendar, stați seama că poate facem o nebunie. Ia stați așa, băieți. Poate avem șansă la o nebunie. Deci poate avem șansă la o nebunie, nu sunt sigur. Dar trebuie să vedem aici, să vedem cum o facem. Să vedem ce nebunie putem să facem aici. Onyx legendar. 3-1-29. Ăsta ar trebui să meargă. Bă, dar nu la clasă. Ah, n-a vrut să fie acum. Onyx legendar. Hai mă, că să-l luăm pe aici. 1, 2, 3, 4. Hai că din un nou plan, cred că o să fie clipul ăsta o nouă seară de alchimie. Ia uite-l pe ăsta full, bun, odată. Încă unul așa. Claru. Perfectu. Mama, al doilea perfect full. Bă, băieți, sunt două perfecte full totuși. Țai, de viața mea, nu cred că putem să dăm în ele, fiind full ambele. Nu cred că putem să dăm în ele, bă, măcar de era unul gol. Mythic perfect, 65 de oni. Mythic-ul normal. Ăsta e 22 de oni. Și noi o să facem o pomană aici, fraților, o să dăm în felul următor. Ăsta la 20 de oni. Nu am inel. Nu am inel, animalule. Deci ăsta la 20 de oni. Astea, uite că au ieșit două. Punem 55 de oni bucata. Și am rămas și ăsta. A. Un bazar la alchimie. Da, chiar m-a prins pe video, lol. Bă, cred că am ieșit bine. Deci cred că am ieșit bine de data asta. Două full. Acoperă mesajul. Bun, hai că cred că vrea animalul să ne zică ceva aici și... Ok, asta a fost o veste neașteptată. Mamă. Wow. Bă, animalele, wow. Mamă, ce mi-a zis. Bă, nu pot să cred așa ceva, o veste neașteptată. Mamă, bă, băieți, știu că vă țin în suspans, dar nu. Wow.
gata, bă, băieți. Mamă, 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 mamă. Cum a fost asta, cum a fost vestea asta. Deci cum a fost vestea asta? Nu-mi vine să cred. Bun, vreau să îți spuneți, fraților, ce credeți prima oară despre nebunia asta. Ce am făcut noi azi. Cred că am ieșit pe plus, sincer. Deci consider că am ieșit pe plus. Chiar consider că am ieșit pe plus foarte ok, pentru că aveam 307 ON la început, iar acum noi avem în felul următor, hai să scoatem calculatorul, avem 110 ON din astea, plus 20 de ON opacul, plus 105 ON ăsta miticul, plus încă 93 de ON cash, deci avem un profit de aproximativ 20 de ON. Nu e rău, deci chiar nu e rău deloc. Nu mi se pare rău deloc. Îmi place. Dacă nu erau amândouă full, fraților, fiți convinși că dădeam la Astrul Citor. Dar nu vreau să dau în ambele. Ia uite-l. Bun, a ieșit acum. A ieșit acum și ăsta. Și cam aia a fost. Bun. Iar legat de noul proiect de pe serverul Carpathians, ar fi vorba despre un warrior de nivel 35 cu P-ul aură, pentru pe care aș vrea să-l pregătesc pentru recorduri, băieți, plus că mulți mi-ați spus de treaba asta, un war de nivel 35 mi s-ar părea genial. Acum să vedem și bugetul. Ar fi acesta un FMS pregătit pentru el, FMS 50 medie, 3 pătrundere, 6 metine, mi se pare demențial FMS-ul, deci chiar mi se pare super, super fain. Și na, cam atâta să zic așa că am pregătit. Deci cam atâta pot să zic că am pregătit. No, bun, bă, băieți, cam atâta și cu clipul de azi. Eu am fost Taker, nu-mi vine să cred ce veste mi-a dat animalul, cred că o să vă dau și vouă vestea. Și na, cam asta a fost, eu am fost Taker, vă urmă zic cât mai bună, fraților. Îmi pare rău că nu prea am mai făcut mare lucru, sau uite mă, hai să nu zicem așa că parcă, ok, bun, Instagram-ul shop-ul metin2ro acolo, hai să deschidem și două cufere, două cufere valoroase verzi, să nu ziceți voi că nu deschidem nici noi două cufere, cufăr valoros verde 36 KK 1 2 3. Bun. Hai să vedem. Ticket de transformare. Ok, asta ar merge. Asta ar merge odată. Mereu când iau de asta îmi pare rău puțin, pentru că mă gândesc că, bă, da, uite un site de apărare și ăsta e bun. Îmi pare rău că mă gândesc că poate urma amuleta după aia. Uite un site de atac, dar n-avem ce să facem cu el din păcate. Marmură, sticlă și extindere inventar, care nu mai avem ce să facem și cu asta. Bun, bă, băieți, cam atâta și cu clipul de azi. Eu am fost Taker și până data viitoare vă urz o vizionare cât mai bună în continuare la toate clipurile. V-am pupat, ceau, ceau!